Băi, bă, lasă-mă puțin, te buzărine, rog, că trebuie să intre în emisiune ăștia care bat, care sunt pe val, care, mă înțeles, să-i dăm cezarului ce al cezarului. Nu, e Mircea Rednic, la telefon. Mircea, salut! Vă mulțumesc, vă salut! Ia, auzi ce a zis, mersi frumos! Suntem cu Gianni Chiriță, Vivi Răchită, Gardo și Alin Buzărin. Ou ăla a fost al meu, Mircea! Și zice, ou ăla, ou, când a auzit că e Mircea Rednic, Buzărin a zis, el nu prea intră până, de-aia zic. Mircea, ți-a dat voie doctorul să dansezi? Nu prea mi-a dat voie, dar mă prins așa, prea erau toți băieții fericiți și... Bă, dar ce bine dansezi! Aia cu mânuța aia, cum o faci așa, da. În față, spate, o să preiau și eu la următoarea nuntă mișcarea aia ta. Când mă țin picioarele, de ce nu? Mai da. Și dansa, că a fost o perioadă mai grea și ne ajută asta. Da, să știi că de mult nu te-am mai văzut așa de fericit. Da, eram bine, era fericit că am câștigat, dar așa ca joc n-am prea fost fericit și n-avea de ce, pentru că Dinamo n-a jucat rău și trebuie să fiu realist, nu merita să piardă. Da, și eu cred că un egal era mai echidistant. Da, practic așa au avut ocazii mult mai clare ca noi. Noi în prima repriză am avut golul și ocazia lui Lucas, când a scăpat singur cu portarul, dar au avut situații mai multe. Îmi pare rău, adică bine, eu mă gândesc la mine, dar știi cum e. Normal. Mă gândesc că am avut o perioadă grea, cu multe schimbări și forțat să fac schimbări și până se acomodează jucătorii, au venit pe rând și... Dar mă bucur că uite că am reușit să în ultimile meciuri și cu echipe bune, să facem jocuri bune. Și am și luat puncte și ne-am ridicat și în clasament și contează foarte. Nu, și mai e ceva, acum să-ți mai spun o chestie, Mircea, lasă că, bineînțeles, punctele contează, pentru că eu le-am zis la băieți în începutul emisiunii, o să-l vedeți pe Rednic că se va bate la play-off. Nu știu dacă intră în play-off, dar se va bate pentru play-off. Sunteți la 3 puncte de play-off. Adică... Da. Păi spui ce meu asta a fost înainte de meci la băieți. Bă, uitați-vă și în sus, hai să nu ne mai uităm numai în jos, că noi obiectivul nostru să nu retrogradăm. Dar UTA de când a promovat, tot ăsta e obiectivul. Hai măcar să visăm, că e gratis. Și acum zic eu, în urma jocurilor care le-am făcut bune, zic eu, și cu Farul, cu Rapid, cu Craiova, echipa a jucat. Deja ai văzut că meciul ăsta am schimbat un singur jucător pe ABI, care n-a avut viză din a mea, că altfel intra aceeași echipă. Și e clar că deja se văd și relațiile de joc, tot ce facem la antrenamente, apare. Și dăm gol meci de meci, deci ultimele meciuri tot câte două, Rapid, exact, Farul. Exact, și am observat asta. Dar să știu, Mircea, să știu un lucru. Poartă. Eu am urmărit cam toate meciurile voastre, da? Că na, acum știi cum e, dacă am emisiune, urmăresc aproape tot, dar chiar la meciurile voastre... Și eu te urmăresc, stai liniște. Mulțumesc! La meciurile voastre chiar mă uit, pentru că mie îmi place foarte mult stilul tău, mie întotdeauna mi-a plăcut stilul tău. Întotdeauna ai jucat, ai fost generos, tu ai oferit fotbalului, tu n-ai fost din ala de sub unghie, niciodată. Și mă uitam... Ieri da, un egal era mai echitabil, dar nu la... Eu mă refer la ultimele partide în ansamblu. Ați avut momente de joc foarte solide, Mircea. Da. Și golurile. Sunt două goluri care sunt trase la Indigo. Golul cu Rapid Lucasen și golul opusul cu Craiova. Numai unor... Uite de asta, de pase. 11 pase au fost. Deci 11 și 11 la ambele goluri. De e clar că se lucrează. Bine, acum am câștigat, gata, mare antrenor. Nu e vorba de asta, e vorba că construiești. Tu știi un lucru. Tu știi un lucru. Vorbeam cu prietenul meu, cu vărul meu, cu Silviu, că eu nu conduc și el mă duce cu mașina. Mie nu-mi place să conduc. Și vorbeam cu el și i-am zis: "Măi, Măldărășanu, știi de ce are rezultate? Să nu uităm că pe lângă că e un antrenor foarte bun, Măldărășanu are 3 ani, Mircea. Are 3 ani la Sibiu." Da. Și-au schimbat foarte puțin jucători, adică și-au luat jucătorii de care au nevoie. Are concurență, are un lot omogen, are calitate. Bravo lui, felicitări, mă bucur. Nu, da, asta vreau să spun, e de 3 ani. Ia să vedem peste un an, peste 2, dacă, cum o să fii tu. 4 luni, da. Nu?
Da. Deci vremea antrenorilor, agenți de jucători n-a trecută, din câte se vede. Niciodată. Asta a fost răutate. El e manager ca în Premier League. Da. Ce a fost? Ce a fost? Trebuie să te implici, că dacă nu te cine răspunde de rezultate, nu antrenorul răspunde. Spune și nu mi se pare normal. Dacă nu forțam pe ultima sută de metri să vină jucătorii care au venit, era greu. Pentru că cu ceilalți, cu lotul care l-am avut, n-a reușit să fac multe puncte. Cu Craiova a jucat un singur jucător care a jucat meciul dinainte. I-am protejat, dar nu știu de ce am menajat pe ăștia mei, că parcă au jucat, parcă erau mă busiți ca ăia la altă. Da. Mircea, sincer, când s-a terminat aseară meciul și după cum a fost, cum să spun, așa, parcă de destin, Dinamo a avut 1-0, a mai avut 2-3 ocazii uriașe să facă 2-0, practic să închidă meciul, i-ați egalat, ați bătut în minutul 90 cu penalti, puțin așa te-ai simțit așa răzbunat? Pentru ce nu, ți-au făcut? Nu, vorba de răzbunare, nu. Nu răzbunat, sau nu știu, ceva de genul, că uite, domne, mai există Dumnezeu? Da, eu cred că Dumnezeu există și ne-a ajutat și pentru ceea ce am făcut. Că nici mie aici nu mi-a fost ușor. După meciul cu Voluntari erau câțiva care strigau demisia pe acolo. Pe aici n-a fost. E greu. A fost și așa o mulțumire și o fericire că, uite, că am reușit cu o echipă schimbată de la zero. Și am reușit în 3 luni jumate să facem puncte multe și eu știu să facem echipă care ăștia rădeni să fie mândri de ea și încă mai avem mult de lucrat. Mai aduci? Mai aduci în iarnă jucători? Nu, în iarnă nu. S-ar putea. E normal că sunt jucători care nu s-au impus și mai ales din cei străini care au venit. Dar să știi că aici salariile sunt mult mai mici decât au fost anul trecut. 5-6 mii, 7 mii maxim. Deci nu îndepășim. Inclusiv Luca Sen, inclusiv Oposul, cei care au venit, deci n-au depășit. Așa? Adică faci performanță cu 5 mii salarii la jucători? Așa puțin? Da, dar obiectivele nu sunt cum sunt la echipele care au buget mare. Obiectivul nostru e ca să nu retrogradăm, dar... E bine, am văzut și pe... domnul Mezar, că și el deja vorbește de play-off, până acum nu vorbeam. Ne gândeam doar cum să scăpăm de locul ăla de baraj. A, și acum vorbește de play-off, a? Da, visăm și noi ce Dumnezeu să facem. Da, domnul, dar ce-i determină pe băieții ăștia, pe jucătorii, dintre care mulți sunt buni? Mie îmi place Stolnic, de exemplu, l-am văzut de 3-4 meciuri încoace, dă bine în ele, bun. Să vină ei la UTA, în România, pe 5.000, pe 6.000. Înseamnă că n-au jucat de mult sau nu par. Da, n-au jucat de mult sau la echipele alea jucau și nu jucau. Da, și era și o oportunitate pentru ei. Aici sunt condiții bune de pregătire. Și plus de asta e oraș care trăiește pentru fotbal. Deci aici n-ai... Și acum, după rezultatele astea, am înviat orașul. Deci, și am mai observat o chestie, croați, cehi, slovaci, nu știu ce, poate că îi avantajează și faptul că în 2-3 ore sunt acasă cu mașina. Și asta, și asta. S-ar putea, că hap imediat până Ungaria și ajunge Fabri la Dunajska Sreda. Puțin în adâncul sufletului visezi la play-off, acolo, mic acolo, un vis? Normal că mă știi foarte bine că nu mă mulțumesc cu puțin. Dacă se poate, de ce nu? Campionatul României e echilibrat. Uite, noi am făcut egal cu Rapid și am avut și un gol valabil care și din avion se vedea, care a fost mult mai clar decât penaltul care s-a dat aseară. Și Rapidul bate pe Steaua. Eu zic că e un campionat echilibrat. Uite-te, Dorinel Munteanu, cu care o să joc luni. Ce echipă a făcut. Deci a făcut egalul, deci nu poate să fie învins așa ușor. Nu e un campionat ca să zici, bă, că e o echipă care se... Da, de ce să nu te uiți spre play-off, nu? De ce să nu te uiți? N-am nimic de pierdut, numai de câștigat și plus de asta e. Când îți propui ceva, sigur obiectivul îl realizezi.